Frumoși mei dragi, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna mai, etalare care va fi despre aspectul general al lunii mai și despre energia ta. Valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rac. Hai să vedem aspectul general al lunii mai pentru voi, care este el, cu ce vine luna mai pentru raci, nu vrea să sară. Hai să avem un pic de răbdare, vă rog, pentru că pentru mine e important să iasă cartea singură în această etalare, cel puțin. Avem două cărți. Avem toleranță și avem a te lăsa în mâna divinității, dacă vrei, sau în mâna vieții, cumva. Într-un fel de... Nu mai tolera, mie vine să spun, da? Nu mai tolera o anumită situație. Renunță la toleranță, vine să spun. La capătul cărților avem avans. Poate este o lună foarte propice pentru mulți dintre voi să ieșiți dintr-o anumită situație în care sunteți obligați de circumstanțe să tolerați o anume, nu știu, anumite lucruri, că sunt comportamente, că sunt emoții, da? Depinde, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit. Hai să vedem, dar este cumva momentul să spargeți un zid, pentru că aici avem o persoană care sparge un zid temătoare, trece dincolo de acel zid. De-aia vorbim despre a depăși o anume situație care te-a obligat până acum să tolerezi ceva. Hai să vedem clarificări. As de spade. Asul de spade vine cu sinceritate și cu claritate și cu rezolvarea lucrurilor. Acum, prea multe cărți, nu vreau atât de multe. Pentru racii care își doresc într-adevăr să spargă ziduri și să avanseze, aici e vorba despre comunicare, a pune punctul pe ei, a spune un adevăr, a accepta un adevăr, a rezolva prin comunicare această situație care ai tolerat-o, care ai înghițit-o. Da? Dacă e vorba despre tolerarea unor emoții, pentru că tu e momentul să depășești o anumită fază emoțională din viața ta sau o fază interioară, da? Când vorbim despre emoții, e vorba despre dă-ți voie, pentru că dacă aici e vorba despre a-ți lua mâna de pe ceea ce tu simți, e un fel de renunțare a mai simți, a te dezlega de anumite emoții care nu îți sunt benefice și poate că e momentul să accepti o anumită teorie în legătură cu ceea ce tu simți. Schimbă cumva perspectiva, da, gândurile tale și informațiile care vin către tine trebuie să te facă să-ți schimbi într-un fel sau altul perspectiva în ceea ce privește cum simți tu ceea ce te obligi, între ghilimele, să tolerezi, da? Cum simți tu acele emoții care pentru tine înseamnă înghițit. Înghit, domne, tac și înghit că n-am ce face. Nu e despre asta, e vorba despre ei, ok, stai așa, că sunt atât de multe lucruri care îmi spun același context, îmi spun aceeași poveste, da? Sunt multe informații care vin către mine și vor să mă facă să accept o anumită situație. Când ajungem să, într-un fel sau altul, să apreciem mesajele care vin către noi, care vor să ne facă să ne deschidem din punct de vedere mental pentru a accepta ideea că am stat și am tolerat o situație sau am tolerat niște emoții care nu ne sunt benefice, atunci se produce un avans. Însă, dacă tot stau și în spatele acestui zid care nu l-am spart pentru că nu am acceptat niciun fel de informație și am rămas aici,
m-am lăsat pradă acelor sentimente care pentru mine înseamnă e crucea mea, trebuie să o duc și alte fraze de genul ăsta care foarte mulți dintre noi ni le spunem. Ia uite ce frumos e diavolul ăsta la capătul cărților. Te ține încarcerat sau legat, pentru că ai niște lanțuri, te ține legat într-o senzație, în sentimente de frică, te face să te simți încătușat într-o situație toxică, sentimente toxice, poate fi vorba despre control pentru unii dintre voi. E ceva toxic în tine, e ceva toxic în jurul tău pe care tu trebuie să-l tai, tu trebuie să spargi aici, să rupi aceste lanțuri care te țin într-o energie căreia nu trebuie să te mai... te țin într-o energie în care tu nu trebuie să te mai lași târât. Ok. Eu asta simt pentru unii dintre voi. E vorba de acceptarea unui adevăr, a unor informații care vin către tine, mesaje care vin către tine, care vor doar să-ți arate faptul că tu ai emoții negative, destructive, care te mențin într-o situație sau senzație de sacrificiu, îmi vine să spun, tolerând fie faptul că tu ești toxic, fie faptul că cineva din jurul tău e toxic sau o situație este toxică și pe tine te costă foarte mult să o accepti. Luna mai este despre a rupe toate aceste, mie mi spun ravuri, pentru că toleranța este negativă când se transformă într-un rav. Stau și înghid, domne, nu contează că stau într-o situație toxică, că sunt înconjurat de oameni destructivi, cu multe vicii, habar n-am, nu contează care e situația toxică, da? Sau eu stau așa, am căzut aici în alcool, în alte adicții, droguri, habar n-am, și zic că asta e, viața mea m-a dus aici. Eu sunt o persoană destructivă. Însă, restul mesajelor care vin către tine sunt clare și vor să-ți deschidă ochii. Că tu nu vrei să accepti ce vine către tine sau nu-ți place adevărul pe care îl auzi, aici e deja o parte a doua. Însă luna mai e despre a sparge ziduri, despre a accepta și despre a rupe toate acele lanțuri care te țin încătușat într-o situație în care tu preferi să zici e crucea mea. Da, nu pot să zic altceva. Hai să vedem energia ta. 4 de bâte și as de monede. Energia ta pare una sănătoasă. Mi se pare foarte interesant, pentru că ceea ce văd în principiu, toleranța nu este o energie sănătoasă. Toleranța este sănătoasă în momentul în care acceptăm ceva într-un mod conștient. Accept că situația e destructivă sau toxică, însă nu stau cum să zic, stai că nu găsesc cuvântul, nu stau nu mai rămân în această situație, cu toate că, ok, accept ideea că există o toxicitate, însă nu mă las pradă acelei toxicități, ci rezolv, pun mâna și fac. Ce fac? Caut informații, vorbesc cu lumea, povestesc despre situația pe care o trăiesc și atunci se întâmplă o ieșire din acea situație și din acea stare de tac și înghit. Da?
Acum, nu știu dacă m-am făcut înțeleasă, în fine, dacă n-ați înțeles ceva, îmi scrieți în comentarii. Energia ta este una bazată pe construcție. Tu vrei sau intenția ta prin energia ta este una constructivă. Intenția ta este de a menține o structură, de a menține o bază sănătoasă, de a avea o armonie, de a avea anumite beneficii, să zicem așa, da. Cauți beneficii, îmi vine să spun, din această situație. Hai să vedem la ce se referă. Patru de cupe și rege de monede. Continuăm aici cu monedele pentru tine și aici am 4 de monede la capătul cărților. Dragii mei, acum, dacă tu cauți să rămâi, pentru că energia ta este una de stabilitate și de seriozitate și de construcție, dacă tu cauți să rămâi în această situație tolerând ce se întâmplă în jurul tău, pentru că putem să vorbim despre o relație aici, 4 de băți este cartea compromisului într-un fel sau altul, avem regele de monede care și el este compromis. Dacă tu vrei să menții prin energia pe care o transmiți de seriozitate, corectitudine, structură, aici avem ce se întâmplă la nivel emoțional, pentru că la nivel emoțional nu ești ok. Te mulțumești pentru că toleranța este înghit, o situație, o stare, niște emoții. Dacă tu ești într-o relație, hai să zicem așa, stabilă, cu pirostriile pe cap, ca să ne înțelegem, și tolerezi ceva ce e toxic, ce am văzut cu diavolul acolo, rămâi, tu cauți această stabilitate prin energia ta, oferi stabilitate și seriozitate, însă la nivel emoțional ești nesatisfăcută, aici avem neiubire, dacă vrei, într-un cuvânt așa pe românește. Nu mă simt iubit, nu mă simt înțeles, nu mă simt iubire neîmpărtășită, pentru că ceva e toxic în viața ta. Ori tu prin emoțiile tale ești toxic, ori situația, relația este toxică. Când vei rupe și vei sparge acel zid în care să avansezi, spunând sau punând punctul pe ei, spunând ceea ce tu simți că ești obligat să tolerezi în această relație, de exemplu. Când vei face asta? Pentru tine poate există o zonă de confort, există un cert control aparent pe care tu îl deții. Poate aici vorbim despre o situație de constrângere într-o relație în care te simți, nu știu, gelozit, cumva controlat, da? Însă nu simți iubire, simți doar control. Când vei avansa, luna mai este una benefică pentru a te deschide comunicării și a te da bătut într-un fel sau altul, pentru că asta înseamnă acest card. Mă las în mâna lui Dumnezeu pentru că am nevoie să vorbesc despre ceva anume ce eu tot am tot tăcut și am înghițit. Da. Luna mai e despre asta, despre a rupe sau a deschide convorbiri și de ce nu pentru a rearmoniza, îmi vine să spun. Dar nimic nu se schimbă în viața noastră dacă noi nu luăm, dragii mei, într-un fel sau altul, taurul de coarne, să
punem punctul pe ei, pe anumite iuri din viața noastră. Nu putem să ne dăm bătuți și să zicem asta e crucea mea. Nu te ajută cu nimic. Te ajută cu o senzație de fals control. Însă, dacă te uiți înăuntrul tău, vezi că nu există niciun fel de, hai să spunem așa, satisfacție emoțională sau nu te simți străin, îmi vine să spun, înăuntrul tău, te simți neînțeles, neiubit. Și luna mai este pentru a depăși toate aceste lucruri, pentru a nu mai sta în stări de genul ăsta. Nu pot să spun altceva. Nu pot să spun altceva. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.